Poco M3 a fost un adevărat succes. A fost un telefon care a încorporat o grămadă de caracteristici interesante la un preț foarte, foarte ieftin. Se încadra în categoria entry level. Bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube, iar aici, în fața voastră, aveți Poco M3 Pro 5G. Următorul model care promite ceva mai multe. Evident, și prețul este pe măsură, însă nu vă imaginați că se duce în zona de telefoane mid-range. La momentul review-ului costă undeva în jurul sumei de 1000 de lei. Așadar, hai să-i desfacem cutia să vedem ce oferă și dacă se ridică sau nu la așteptările pe care ni le-a creat inițial Poco cu acel model M3. Păi, zic să începem. Prima oară, hai să deschidem cutia, ca de obicei. De data aceasta este sigilat și apreciez foarte mult efortul pe care l-au avut curierii în a livra acest pachet întreg. Poco M3 Pro. Hai să dăm și plasticul deoparte. Văd că avem aici sigla 5G. Culoarea este Power Black, avem 6 GB RAM, 128 de GB spațiu de stocare intern, evident este dual SIM pentru că avem două e-mail-uri și cam atât. Hai să dăm capacul deoparte. Un plic cu sigla Poco, ce avem aici, 90 de Hz, MediaTek Dimensity 700, 5000 de mAh, încărcare fast la 18W și o cameră de 48 de megapixeli cu branding AI Triple Camera. În acest plic avem stickere cu Poco, hârtii și într-un final avem și una bucată, husă, este transparentă, nu este nimic deosebit, dar apreciez foarte mult că are acest flaps aici care acoperă portul USB. Iar în cutie mai avem una bucată cablu USB. Sunt curios dacă este cel cu roșu înăuntru. Nu este cel cu roșu înăuntru. Și încărcătorul de 25 de W maximum. Cam asta ar fi la unboxing. Hai să vedem care-i treaba cu telefonul acesta. Plastic pe spate, plastic pe ramă, iar geamul este protejat cu Gorilla Glass 3. Avem și un buffer de jur împrejurul acestuia care îmi ridică puțin ecranul față de restul telefonului. Liniile de design sunt similare ca la Poco M3, însă de data aceasta avem spate lucios. Există și culoarea galbenă și culoarea albastră și, după cum puteți observa, telefonul este un magnet de amprente. Pe rama din dreapta avem butonul de power. Acesta încorporează senzorul de amprente. Deasupra lui avem volum plus și volum minus. În partea de sus a telefonului avem un blaster infraroșu, mufă jack, iar la baza telefonului avem difuzorul principal, microfon și mufa de alimentare USB tip C. Pe partea din spate avem cele trei camere, cea principală de 48 de megapixeli și cele două puse acolo doar ca să fie triple camera, macro și depth. Se pare că genul acesta de finisaj adună amprente mai rău decât sticla și mai rău decât plasticul în general. În ceea ce privește dimensiunea, nu este foarte diferită, adică Poco M3 cântărea undeva la 198 de grame, aveam o grosime de 9,6 mm, Poco M3 Pro 5G are 190 de grame și 8,9 mm. Ecranul a suferit o mică schimbare, tot rezoluție Full HD avem, însă de data aceasta aspectul este de 20 pe 9, nu 19,5 pe 9 cum era la modelul anterior. De asemenea, densitatea este un pic mai mare, de aproximativ 405 pixel per inch și nu avem suport pentru HDR10 sau alte standarde de reproducere a culorilor și așa mai departe. Faptul că ecranul este de 90 de Hz face ca telefonul să pară foarte rapid în animații atunci când schimbi de colo-colo o aplicație sau alta, așadar nu am de ce să mă plâng. Interfața evident este MIUI, hai să intrăm și la
About Phone, 12.0.9 versiunea stabilă globală, iar versiunea de Android este evident Android 11. Hai să vedem cum s-a descurcat și în Geekbench, pentru că l-am descărcat. 560 de puncte în single core și 1756 de puncte în multicore. Nu este o bestie de telefon, interfața în schimb se mișcă destul de rapid, dar jocurile, ei bine, jocurile evident nu vor rula ca pe un mid-ranger sau ca pe un telefon high-end, însă am testat Asphalt 9 și s-a mișcat destul de bine. Jocul era jucabil, dar nu este un telefon pentru performanță. Hai să vorbim acum și despre conectivitatea telefonului. Pe lângă 5G avem un Bluetooth 5.1 cu A2DP și LE, Wi-Fi 5 GHz AC și NFC. Ce nu-mi place de data aceasta este că Xiaomi/Poco au renunțat la difuzorul de deasupra. Poco M3 era stereo, se auzea decent din punct de vedere al unui telefon entry level, în schimb M3 Pro 5G are doar difuzorul de la bază. Și dacă sunteți curioși, am aici o melodie deschisă în YouTube, am să-i dau play. Calitatea sunetului este mediocră. Sunetul se aude sub media telefoanelor și, sincer, se aude sub Poco M3 modelul de bază. Lucrul acesta mă supără destul de mult pentru că telefonul în sine este un pic mai scump și probabil au sacrificat calitatea audio, dar și bateria, pentru că de data aceasta avem 5000 de mAh, nu 6000 de mAh, iar aceste două lucruri probabil au fost sacrificate în favoarea conectivității 5G, dar și a ecranului de 90 de Hz. Hai să vorbim și despre foto-video. Telefonul vine cu aplicația standard, interfața standard, unde jos, în partea de jos sau în jumătatea de jos avem modurile, declanșatorul, modul macro se activează de aici din meniul din dreapta sus. În ceea ce privește calitatea foto a telefonului în mod normal este comparabilă cu Poco M3 modelul de bază. Culorile sunt precise, apropiate de realitate, însă acuratețea lor nu este extraordinar de mare. Cadrele sunt bine expuse și nu am avut absolut nicio problemă cu nivelul de detaliu. În ceea ce privesc capabilitățile de filmare ale acestui telefon, rezoluția maximă este Full HD 30 de cadre pe secundă, în schimb avem stabilizare, nu optică, electronică, însă aceasta se poate activa sau dezactiva din meniul de setări. Un capitol la care majoritatea telefonelor Xiaomi strălucesc, ei bine, este interfața. Interfața mi se pare destul de curată, destul de ușor de folosit, chit că vrei să filmezi, chit că vrei să faci fotografii, și o să apreciez modul Pro inclusiv la telefoanele ce au un preț scăzut, mai ales din zona aceasta de telefoane entry level spre mid-range. Uite că ne-am apropiat și de finalul acestui videoclip. Filmulețul în sine nu a fost atât de lung pe cât mă așteptam. De data aceasta Xiaomi/Poco nu au reușit să mă impresioneze, iar entuziasmul pe care l-am avut la M3-ul de bază nu se regăsește mai deloc la acest telefon. Și de ce spun acest lucru? Deja trecem într-o zonă de preț ceva mai scumpă. Adică 1000, 1100, depinde de magazin, depinde de perioadă, oferte și așa mai departe. Faptul că au renunțat la un difuzor și au pus o baterie mai mică în favoarea unui ecran de 90 de Hz și cam atât, pentru că în fond și la urma urmei experiența de utilizare este fluidă, la fel și pe M3 și pe M3 Pro. Așadar, acel Dimensity nu mi se pare că face diferența atât de mult în ceea ce privește utilizarea de zi cu zi și atunci prețul mai mare nu mi se pare neapărat justificat. Totuși, trebuie să-i dau credit că se află printre cele mai accesibile telefoane cu 5G și cu ecran de 90 de Hz care se vede bine și nu este HD+, este Full HD+. Pe partea cealaltă, pe piață, există multe alte modele de telefoane, puțin mai vechiuțe, care au scăzut în preț. O alegere mai bună ar fi Mi 10T Lite, care în momentul acesta se învârte undeva în jurul sumei de 1000
150, 1200, 1250, evident, în funcție de magazin, ofertă și așa mai departe. Personal, aș mai strânge 200-250 de lei și mi-aș lua Mi 10T Lite, unde am materiale premium, ecran de 120, fast charge mult mai rapid decât pe acest telefon, autonomie mai bună și per total experiență de utilizare mai bună, un fel de mid-range, upper mid-range, să-i spunem așa. Un telefon destul de greu de recomandat. Sunt foarte curios să aflu și părerea voastră în secțiunea de comentarii de mai jos în raport cu M3-ul de bază. Și da, m-am uitat acolo pentru că de obicei acolo țin cutiile de telefoane. În orice caz, ne vedem data viitoare. Salut!